Liniște în sală. Am revenit pentru semifinale, dar avem o mică surpriză. Înainte de a ține semifinalele, o să avem așa mici runde de încălzire între pierzători. Nu de alta, dar m-au sunat mamele lor și au zis că, bă, dacă tot au scris băieții mei ceva, să spună pe scenă. Pentru prima rundă de încălzire o să vină pe scenă Balaban și Moș Crăciun și prietenii săi, Aca Vereș. Și încep eu, nu? Știi că e Crăciunul la români când ai mațul cât șoseta de cadouri. Nu? Și eu sunt tot pe Crăciun. De ce are Moș Crăciun coaiele umflate și verzi? L-a iritat materialul și s-a luat și un pic culoarea. De la elfi. Moș Crăciun este cel mai de succes angajat în sistemul Work and Travel. De ce are Moș Crăciun coaiele umflate și verzi? I-a bătut pe elfi pentru că erau obraznici. Da. La serbare, Moș Crăciun l-a pus pe fiul meu să-i cânte ceva. Nu are el voce, dar a început. Am avut și vom avea mereu. Care este asemănarea dintre Moș Crăciun și prietenele voastre? Moș Crăciun e în roșu, vine regulat și de fiecare dată te bucuri. Seamănă cu cicul prietenilor voastre, nu? Până când nu mai vine. Crăciunul și Revelionul au picat așa de rău anul ăsta, de parcă le-a pus PNL-ul pe calendar. Care e asemănarea dintre Moș Crăciun și prietenele voastre? Și Moș Crăciun, ca și prietenele voastre, are cel puțin o pereche de coaie umflate și vine ție acasă. Drăguț. Apropo de calendare, luna asta e Black Friday la Patriarhie. De ce are Moș Crăciun coaiele umflate și vine ții? Nu ghiciți, nu? Sunt împachetate strâns și așteaptă să ajungă la un copil cu minte. Ok, acum să vedem care dintre pierzători e mai câștigător. Aplauze, vă rog, pentru Moș Crăciun. Găsesc eu ieșirea, nu vă deranjează. Nu! Hai, vă rog, aplauze și pentru coaiele vineții. Ok, Vereș, se pare că spiritul Crăciunului ne-a cuprins pe toți. Pentru prima semifinală pe bune, o să avem pe scenă Uți cu Uți, Nicuț cu Dănuț. Salut! Eu mă bucur că împart același microfon cu Sorana. Eu mă bucur că nu împart același microfon cu tine. Încep eu, să știi. Aștept.
Eu sunt din Craiova, dacă nu știați. Și mă mir că nu știați. De ce nu câștigăm noi, craiovenii, la Loteria Română? Pentru că avem numere de Bulgaria. Silicoanele neveste mi costă 3.000 de euro. Momentan i-am băgat decât în stânga. Știți care e piesa de teatru preferată a zoofililor? Hamlet. Știți cum am agățat o negresă stabilită în Brașov? Iubita, pot să bag și eu marele alb în biserica neagră? Știți ce ceas poartă Viorelis? Fosil. Mulțumesc. Știți care e colindul preferat al unui dealer de iarbă? Dacă pui banii pe masă, dom, să înălțăm. Îți bag verdele în casă, dom, să înălțăm. Gata? Banii. De ce nu mai învață fetele când încep să se macheze? Pentru că dau cărțile pe față. Am avut o iubită pe care o țineam de ceafă când îmi făcea sex oral în pod. O strigam cefalopod. Care este peștele preferat al femeilor? Codul PIN. Anul ăsta la mine n-a venit Moș Nicolae. A venit Nicușor de la Brăila. Ce mai faceți, prietenași? Ați fost cu mine să vă bag cu vriguțul în ghetuții. Atât. Mai Hai că zic eu. Ce face o moldoveancă dacă vrea să aibă o seară liniștită? Se dă bătută. Sorana, ai legătura. Sunt din Moldova, da. Mă mai dau bătută, mai dau și eu. Ca așa e în tenis. Ok, hai să vedem primul care trece în marea finală. Să aud aplauze pentru Nicuț. Iar acum gălăgie și aplauze pentru Dănuț. Primul mare finalist este Nicuț. Ok, acum mai avem o rundă de încălzire între Lucaci și Drăguț. Lucaci și Drăguț. Ați accesat căsuța vocală. Măcar nu s-a mai pișat pe noi ca pe primii. Hai, fii și tu, băiat. Trebuie să intri în... Mi-am dat seama că dacă fut o femeie de 60 de ani și fac copii cu ea, aș avea direct nepoți. Zici că ai în plan să o fuzi după show, așa ai venit. Da. M-am despărțit de iubita mea, fiindcă nu eram compatibili. Eu eram zodie de foc și ea era pământ.
Au cam râs numai băieții la asta. Visul meu este să devin bucătar și să-mi iau un animal de companie exotic. Însă fratele meu nu crede în ceea ce vreau să fac și nu vrea niciodată să încerce rețetele mele. Ba chiar mai face și mișto de mine. Și îmi zice, ce animal vrei să-ți iei, mă, tu? Și eu tot îi zic, man, gustă! Eu nu sunt așa deștept, nu știu dacă știai, trebuie să dai de-alea mai... Am un cățel mic și îmi place foarte mult. I-am pus numele COVID ca să-l am lângă mine toată viața. Am un unchi care pe vremea comunismului a fost torționar, apoi s-a făcut cofetar. Țin minte că de fiecare dată când rămâneam la el, aveam parte de niște torturi groaznice. Care e asemănarea dintre incidența cazurilor vara și pula unui bărbat iarna? Ambele se micșorează. Anyone? Nu știu, pula mea. Azi m-am certat cu prietena mea, așa că m-am dus și am cumpărat un vin. Acum sunt iar pe roze cu ea. Eu ți-am mai zis odată. Cum se numește o stradă care și-a făcut schimbare de sex? Transfăgărășan. Mi-a zis o fată să facem duș împreună. Așa că înainte să fac duș cu ea, m-am dus repede și m-am spălat la pulă. Ai zis că dacă nu merge cu... Da, ai zis, bă, stai, le dau cu alea cu pula pentru asta. Ok. Am avut cândva o soție de vis, dar m-am trezit că venea bărbatul ăsta de la muncă. De ce mai zicem cine a câștigat aici? Aș vorbi și eu așa, dar sunt cam mică. Doar eu sunt cam mică sau... Ok, bine, hai să vedem aplauze pentru Lucaci. Și aplauze pentru Drăguț. Să mai dau o glumă sau... Hai, cu, fără, de care? Aleg eu? Aia de respiră greu. Știți cum se numește un Moș Crăciun care practică BDSM? Moș Nicolae, că vine cu nuelușa. Știi cum îți dai seama că medicul și-a luat diploma la Spiru? Când îți vede copilul, te întreabă cine v-a născut aici. Ok? Vreau încă o dată gălăgie și aplauze pentru Lucaci. Și încă o dată pentru Drăguț. Lucaci, ești pierzător de top în seara aceasta. Și acum avem o a doua semifinală pe bune între Ștef și Sabin. Bună seara, Costinești! Costinești ești tu? Bine, mă, mamaia. Da. Știi de ce Laba câștigă întotdeauna în fața unei femei? Pentru că Laba nu te părăsește atunci când pierzi tot salariul la păcănele.
Știți cum se cheamă plasa de protecție de pe marginea pârtilor? Plasa anti-Schumacher. Toți știm că Moș Crăciun vine pe horn ca să aducă cadouri. Doar în București intră în casă prin țeava de apă rece și se numește Moș Gerilă. Ți-ai mai lăsat copiii în brațele lui Moș Crăciun dacă în loc de ho, ho, ho ar face hi, hi, hi? Cineva s-a îndrăgostit în sală? Știți ce mă enervează cel mai mult atunci când probesc haine în mall? Că ui mereu să-mi iau hârtie igienică cu mine. Auzi frumoasă? Te cheamă cumva Bradul de Crăciun? Că mi-aș băga globurile între crenguțele tale. Știți care este dilema unei femei înainte să facă o labă? Boare, cum e mai bine? Să faci scurtă la mână sau să o ai scurtă în mână? Dacă Cuba ar fi fost la Polul Nord, cel mai emblematic personaj al țării s-ar fi chemat Che Guevara. Mama e atât de bătrână că nici acum nu știe că fac sex. Pentru ea orice sex se termina cu un copil. Știți ce n-a spus niciodată Moș Crăciun? Copiii săraci merită mai multe cadouri. N-au fost astea? Mai avem? Nu? Nu? Mai avem? Mai avem? Nu mai avem. Nu mai avem. Nu. Vreau să facem un exercițiu. 1, 2, 3, 4, 5. Ok, o să vă rog să faceți gălăgie și aplauze pentru Ștef. Și gălăgie și aplauze pentru Sabin. Sabin, se pare că ai fost mai bun etapa aceasta. Acum o să luăm o scurtă pauză și o să revenim cu finalele. Până atunci, nu știu, mai beți și voi o bere, pariați și voi pe un cal.